dacă tu simți că salariul meu e prea mic, ghișe, imaginează că mâine îți vor tăia 20% din venituri. Venituri în cazul în care ai doar unul, îți recomand să nu ai doar unul, îți recomand să ai mai multe venituri, nu doar unul. Da? Dar în cazul în care ai doar unul, da? Sau mă rog, ai mai multe și ți se taie din ele, ce faci? Ce faci? Dacă nu ai planificat înainte, ghișe, astăzi ce se întâmplă, poate că pare grav, poate că te supără, poate că te disperă, dar ghișe, este exact ceea ce meriți. Este consecința acțiunilor trecute. Exact. Nimic altceva, da? Pentru că dacă tu astăzi iei decizia să faci asta, ghișe, în lunile următoare, în 2, 3, 4 ani, da, vor fi niște consecințe diferite, de data asta super pozitive. Care ce au fost? Au fost niște acțiuni trecute, care astăzi au capitalizat în niște rezultate. Nimic altceva, deci nu e ca din cer, ok? Bine, plouă din cer, ideea este, ești cu gata pregătită, știi? Exact. Da.